Suntem în faza finală a acestui proiect, în faza în care trebuie să instalăm controller, eventual display, baterie. Mihai, îmi pare rău, dar display-ul de la tine nu funcționează. Se aprinde, se stinge imediat, nu știu ce să-i fac. Controllerul sigur e bun, dar nu merge fără display, așa că asta ies din joc. Accelerația a decis și ea să moară, probabil senzorul Hall. Deci toate piesele astea sunt defecte. Dar avem mulți membri pe grup și mulți Mihai pe grup. Să știu ei care sunt și care mi-au dat următoarele chestii. Deci de la alt Mihai am primit acest display defect. Vă spun imediat ce facem cu el. Și de la alt Mihai am primit acest controller de 350 de W. Funcționează și pe 36 de V și pe 48 de V. Dar este cel mai simplu controller posibil și cel mai ieftin, costă vreo 20 de lei pe AliExpress. Deci avem astea două, display și controller. Iar de la colegul nostru Victor am primit această baterie de modelul ăla de Airwheel cu aripioare din alea, care are și o carcasă de aluminiu, ceea ce e foarte bine pentru că rezistă mai bine la șoc. Sunt practic toate componentele de care am nevoie, trebuie doar să le fac să meargă împreună. Hai să vă arăt cum facem asta. În primul rând vreau să le mulțumesc colegilor pentru aceste piese, chiar dacă unele sunt defecte, tot mă pot folosi de ele într-un fel sau altul, cum ar fi acest display defect. Nu am nevoie de display din cauza controllerului care nu are mufe de display, nu are nevoie de display, dar am nevoie de accelerația asta de aici. O să o fac cumva să meargă pe aceste fire de accelerație din controller. Sunt 3 fire aici. Controllerul are și senzor Hall. E bine, pentru că și motorul are, s-a nimerit la fix. Cuplăm accelerația de aici și după aia cuplăm bateria de 36 de volți aici. Cuplăm motorul și pe astea două le facem pe amândouă să încapă în această cutie de aluminiu. N-am mai avut răbdare, așa că facem o probă acum. Am pus aici bateria și cu controllerul agățate, doar cât să ne plimbăm puțin. Ca să ne înțelegem, asta nu este o cutie pentru baterie. Bateria are 4 amperi, este o baterie atâta, v-am arătat-o. Asta este o cutie pentru cărat chestii cu ea. Deci avem frâna electrică conectată, am frână electrică pe spate și frână mecanică pe față. Avem display-ul conectat, deși am pus un sticker aici. Funcționează doar accelerația, restul nimic nu funcționează la el. Doar senzorul Hall, după cum ați văzut pe video, că l-am conectat. Avem motorul pe aici, bateria și controlul înăuntru și cam asta este. Acum dăm o tură, nu se aude foarte frumos, pornim și aplicația, să vedem și viteza maximă și nu știu ce autonomie au cei 4 amperi. Ia uite cum se aude. Și trage destul de bine, e pe 36 de volți. Acum mă duc până la Baisho, dacă tot am ieșit, ca să verific lanțul, că nu știu ce are. Am încercat să-l reglez, dacă mai tai din el e prea scurt, dacă îl las prea lung atârnă. Cred că trebuie alt model de lanț. De-aia mă duc la băieții care fac asta zilnic să vedem ce părere au. Foarte mișto să aude motorul ăsta, zici că se încarcă așa, face un... Păcat de lanț, să rezolvăm și pe ăsta. Opa!
Opa. Deci poți să pedalezi destul de bine, chiar mă incomodează foarte, foarte puțin cutia. Ia ce repede a plecat. 36 de volți. Merge impecabil, impecabil. Trebuie să-i mai pun o frână. Și am uitat să montez lumini, n-am nicio lumină pe ea. Cred că o să trebuiască să merg pe trotuar. Salut! Eu văd. Din păcate lanțul nu poate fi pus pe pinionul ăsta, este prea mic. Așa că suntem la bike shop, schimbăm pinion, rămâne lanțul așa. Nu știu dacă se vede ceva pe cameră, că nu am nicio lumină, dar m-am întors de la bike shop fără să încarc bateria. Bicicleta merge ca și cum aș fi plecat cu ea de acasă. Și acum urc deal ca să ajung acasă. 4,4 amperi, 36 de volți. Repet, 4,4 amperi oră. Și merg cu ea, nu știu cât am mers, că nu m-am uitat la aplicație, urc dealul și mă uit. Și mi-am luat ghidon nou. Seamănă cu ăla vechi, dar e puțin mai lat. Și am pus o cutie în față. O să vă arăt când ajung acasă pe lumină. Am să opresc puțin aici, că dacă n-am lumină... Ia uite, plecare din deal. Vedem pe aplicație. Cât am mers și cât a fost maximum. Desigur, viteza maximă a fost când am coborât dealul, dar aproximativ. Ia să vedem, am mers 3,6 km cu o viteză maximă de 36 de km la oră, ce tare. Controller de 18 amperi. Altă dată fac un test de autonomie, acum e prea frig și nici nu m-am echipat cum trebuie.
home. Iar acum am realizat că ce vreau să fac, să montez bateria în cutia asta, durează foarte mult și o să facem asta în episodul următor. Acum vreau să vă spun doar ce am schimbat și cum o să fac acest proces. Am schimbat ghidonul cu unul puțin mai lat, e exact același lucru. Am montat o cutie, n-am putut să mă abține, foarte mișto, am dat 100 de lei pe ea și cu ocazia asta am ajuns cu investiția la 500 de lei în bicicleta asta. Am montat un pinion mai mare ca să-mi stea lanțul foarte întins, acum este cum ar trebui să fie și cam atât. Mai departe vreau să montez, repet, asta nu este o cutie pentru baterie, asta este o cutie pentru a căra diverse lucruri cu ea și nu o să rămân așa. Am făcut-o ca să pot să car chestii pentru următoarea cutie pe care o să fac. O să arate mult mai bine când am toate piesele și tot timpul ca să o fac cum trebuie. Două LED-uri care funcționează pe 3 V și mai avem aici un LED în acest buton de la controllerul vechi de la Airwheel care funcționează și el tot pe 3 V. Așa că toate astea o să meargă împreună pe un step down. Bateria, care ați văzut că ține destul de bine, controllerul și avem un buton de lumini și trebuie să facem cumva ca ăsta să intre aici pentru că momentan nu intră, trebuie să-l scot din cutie, nu știu. Asta o să facem data viitoare. Până atunci mă găsiți pe grup Dr. 3 Vehicule Electrice sau pe Facebook sau pe Instagram sau pe TikTok sau pe Patreon dacă vreți să mă susțineți. Și mulțumesc din nou tuturor colegilor care s-au implicat în aceste proiecte, care mi-au dat piese sau care au donat bani pentru Oli, de exemplu, care mai am puțin și o scot și pe ea la o plimbare și vă arăt ce am mai făcut.